Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Rezultatele din țară, tot am stat să mă gândesc ce s-a întâmplat la acest vot. Cum a reușit POTU, SOS-ul și AUR să ia împreună în jur de 32%. Și m-am gândit și la cum trăiesc eu în ultimii ani. Eu fiind antreprenor cu niște venituri cât de cât ok, am observat că tot mi-au scăzut aceste venituri și am observat că în România se trăiește din ce în ce mai prost. Pentru a trăi cât de cât onorabil îți trebuie o anumită sumă de bani, care tot a crescut în ultimii ani. Eu încerc să mă pun în situația oamenilor care nu au veniturile mele, ci au salariu minim sau chiar nu au venituri deloc. Acești oameni au votat din frustrare. Și au votat din frustrare împotriva gurii care încă ne hrănește așa cum ne hrănește, a Uniunii Europene și a investițiilor, care dacă investițiile străine se opresc în România sau se reduc, nu va fi ok. Așadar înțeleg toată frustrarea și astăzi încercăm să analizăm exact pe rezultate. Am aici 3 rezultate din țară, de pe Bihor și din Republica Moldova, pentru că în diaspora, în afară de Republica Moldova, în diaspora occidentală, românii au votat masiv cu AUR, cu POT și cu SOS. Și pe aici, pe acolo, cu USR-ul, după AUR. Încă de săptămâna trecută am simțit acest fior rece de la Kremlin și spuneam, dacă nu va fi o mobilizare masivă a pro-europenilor, duminică, rezultatele ar putea, în viziunea mea, arăta așa. Și prezentam AUR-ul că va avea 24%, PSD 21%, USR 17%, PNL 15%, SOS 5%, UDMR 5% și POT 4%. M-am înșelat puțin în ceea ce privește AUR-ul, pentru că AUR-ul n-a luat, din fericire, 24%, ci a luat în jur de 19, 18, până acum, la numărarea 99,4% din voturi. Din păcate, USR-ul se pare că nu va lua chiar 17%, așteptăm și voturile din diaspora, dar până acum suntem undeva la 13-14%, 12,10%, hai să zicem că cu voturile din diaspora ajung undeva la 13%, deci un scor destul de slab. PNL-ul ziceam că ia 15%, în momentul de față PNL-ul, am nimerit-o, are 14,4%, SOS-ul, din păcate, a depășit prezicerea mea de 5%, și are 7,62%, UDMR-ul intră în Parlament cu Uniunea Democrată 6,47% și Partidul Oamenilor Tineri, POTU, partidul lui Kremlin Georgescu, care, iată, intră și el în Parlament. Spuneam atunci, în articol, și o să vă las link-ul în comentarii, că un dezastru ar fi să intre în Parlament atât SOS cât și POT. Iată, dezastru s-a întâmplat. Și spuneam că dacă nu ne mobilizăm, suveraniștii pot depăși 33%. Ne-am mobilizat, într-adevăr, AUR-ul n-a luat cei 24% pe care i-am spus că îi va lua și au în jur de 32-33%, deci m-am încadrat în această cifră. Spuneam totuși că AUR nu cred că va lua 30% sau peste 30%, așa cum arătau unele sondaje de săptămâna trecută, pentru că ar fi o catastrofă și mai mare pentru România. Spuneam eu că ideal ar fi să intre atât Forța Dreptei cât și Reper, dar sincer nu cred în acest moment. Așa că vă spuneam tuturor, alegeți răul cel mai mic dintre USR și PNL, fiecare în circumscripția județeană din care faceți parte. Din păcate pentru mine, după experiența neplăcută în cadrul USR Bihor, răul cel mai mic a fost PNL Bihor.
și a fost și un vot inteligent, pentru că, veți vedea, USR-ul în Bihor nu trimite niciun parlamentar, nu face nici măcar pragul electoral. În orice caz, vă îndemnam să nu risipiți voturile, vă îndemnam, dar din păcate mulți nu m-au ascultat. Și iată acum rezultatele naționale până la această oră. Partidul Social Democrat are 22,62%. Aici mai există o șmecherie care s-a întâmplat. Un Partidul Social Democrat Unit, scris așa mic și copiată un pic sigla PSD-ului, a luat peste 2% și în loc ca PSD-ul să ia 25%, le-au troznit 2% și până în acest moment 22,62%, probabil undeva la 22,5% va avea PSD-ul până la final. În timp ce AUR, SOS și POT și-au maximizat fiecare vot, partidele pro-europene precum Sens, Drept, Forța Dreptei sau Reper ne-au irosit în jur de 7%, care ar fi fost esențiale formării unei alianțe de centru-dreapta. Despre AUR și despre SOS știam, dar ascensiunea POT-ului, acest Frankenstein ruso-chinez creat pe TikTok, în laboratoarele Kremlinului, cu ajutorul, bineînțeles, a Beijingului, mi se pare demn de un comentariu. De acest Frankenstein va trebui să răspundă, bineînțeles, autoritățile române, care au dormit până acum și care au permis, prin ignoranța lor, ascensiunea acestui partid neolegionar în Parlamentul României. Nu ne era de ajuns AUR și SOS, ia că avem și POT. Ce înseamnă rezultatul alegerilor de ieri pentru România? Păi hai să o luăm pe rând. Dacă Georgescu iese președinte duminica viitoare, poate numi un guvern neolegionar plus PSD. Dacă dimpotrivă Lasconi iese președinte, mai cumpărăm 4 ani de democrație cu prețul unui guvern de sacrificiu în genul guvernului Ilie Bolojan, care să facă repede reforme și să plece apoi, pentru că bani de huzur și nici pentru bugetar, nici pentru pensionar nu mai sunt, după care o să vină din nou PSD cu un guvern care să prăduiască ca până acum și să revenim peste 4 ani în aceea situație, poate cu partidele proruse și mai pompate decât sunt acum, luând chiar peste 50%. În orice caz, reforma care va trebui să o facă România cu un PSD pe post de prăduitor al banului public, un PSD care va fi o frână în calea reformei, este un lucru care nu cred că va face bine României, așa că România este în momentul de față într-o situație disperată din cauza clasei politice actuale, a mentalității proruse, anti-UE și neolegionare a tot mai multor români, cu economia pe butuci și cu finanțele publice în aer. Iar majoritățile care se pot face, cred eu, acum, au un spectru foarte, foarte limitat. La alegerile prezidențiale de duminica viitoare, din 8 decembrie, dacă lucrul acesta rămâne valabil și se validează primul tur al prezidențialelor, rezultatul va fi unul foarte strâns din cauza electoratului PSD care va vota împărțit. Veți vedea acest lucru. Elena Lasconi se poate baza pe 20% obținuți în primul tur și pe voturile, a zice eu, ale PNL-ului, UDMR-ului și ale lui Joană, plus câțiva candidați pro-europeni care nu au intrat, deci undeva la 40-45%. Deci oricum o dăm, Lasconi are nevoie de măcar jumătate dintre voturile alegătorilor PSD pentru a obține un mandat la Cotroceni, pentru a obține peste 50%. Georgescu va avea sigur sprijinul extremiștilor AUR, SOS, POT, care însumează în momentul de față 32-33%, așa cum vă spuneam, o treime dintre români sunt în momentul de față cu vederi neolegionare anti-europene. Aud
aceeași prostie rostită de prieteni și de către cunoscuți. Se răstogolește aceeași prostie despre Lasconi că nu-i bărbat și nu-i bună de președinte al României. Cele mai rele dintre toate criticile și cei mai răi critici al lui Lasconi pe care îi cunosc și cu care am legături, spun că voi, femeile, nu sunteți bune să conduceți. O tot dau cu Elena Lasconi, spun lenuța în sus și în jos, nu e așa, dincolo de pericolul de a avea un neolegionar în fruntea statului care să ne scoată din Europa și să ne vândă iar la ruși. Lenuța Lasconi, așa cum o proleclesc peorativ acești alegători, este de fapt o femeie harnică care a demonstrat că poate la Câmpul Lung, luând un al doilea mandat cu peste 70%, un nou mandat de primar anul acesta. Dacă nu făcea treabă, lumea n-ar fi votat-o a doua oară, cu siguranță. La fel ca și Bolojan, Lenuța Lasconi, așa cum râdeți voi de ea, a făcut treabă în primărie și oamenii sunt conștienți că este un bun administrator și au votat-o, oameni buni. Dacă vreți un guvern cu Bolojan premier, care să repare cât de cât niște stricăciuni și să ne dea o nouă șansă la o viață demnă în România, asta trebuie să știți. Lasconi îl va numi pe Bolojan premier, a spus-o. Ea a fost prima care a spus că îl va numi premier pe domnul Ilie Bolojan. Acum trecem și vorbim despre rezultatele din Bihor, care ne arată că Partidul Național Liberal a fost votat de peste 100.000 de români, de cetățeni bihoreni, 101.994 mai precis, aici s-a încheiat numărătoarea voturilor, iar Ilie Bolojan primește 36,88% dintre voturi, aproape 37%. Uniunea Democrată Maghiară din România 22,73%, Partidul Social Democrat 12,29%, Alianța pentru Unirea Românilor 10,90%, Partidul Oamenilor Tineri 3,9%, Partidul SOS 3,61%, Uniunea Salvați România 2,41%, oameni buni. Deci 2,41% a fost în stare să ia domnul Dehelean după 2 mandate de deputat. Așa ceva înseamnă că este putred în această filială. Deci, acum să vă spun și eu, am votat în județul Bihor, am îndemnat lumea să voteze PNL din 2 motive, pentru că știam că USR nu are nicio șansă, știind de efectul Bolojan și de 2 ani, 2 mandate, nu de 2 ani, de 2 mandate, adică 8 ani de mandate de trândăveală a deputatului USR Bihor, Silviu Dehelean, care a distrus treptat filiala Bihor a USR prin îndepărtarea vocilor critice, îndepărtarea avertizorilor de integritate, care i-au făcut campanie în 2020, asigurându-i un al doilea mandat de parlamentar, de deputat. După ce domnul Silviu Dehelean s-a văzut cu saci în căruță, a decis să facă tot felul de referendumuri în care au votat tot felul de adrese de e-mail, persoane fictive, să ne interzică ba să criticăm pe unul sau pe altul, ba să ne bage pumnul în gură și pregătindu-ne, bineînțeles, pe rând, după ce a exclus o serie de membri vechi, membri fondatori, care erau membri fondatori ai USR Bihor, ne-a pregătit tuturor executarea. Și noi am aflat acest lucru și am plecat de bunăvoie. Am fost în jur de 50-60 de persoane foarte implicați în USR Bihor, care atunci am plecat. Da, ia că domnul Dehelean n-ai luat nici măcar 3%. Vreau să vă spun că nu am votat cu PNL cu ură împotriva actualei conduceri a USR, ci din pragmatism. Și mă bucur că nu am făcut publice toate lucrurile nasoale până acum pe care acest om le-a făcut filialei USR Bihor.
PSD-zând-o treptat.